Uite, ți-ar spune, poarta ta, fluier. Fac de toate, cântăreț. Uitați-vă la mine. Eu vreau să fiu instructor artistic la un ansamblu care face deplasări în străinătate, din când în când. Dar dumneavoastră n-aveți nicio calificare. Am 2 posturi de organizator de manifestări artistice, dar se cere diplomă. Noi ne adaptăm, ne dați postul și pe urmă vedem noi. Ne recalificăm. E cam greu asta. Foarte. Înțelegeți că trebuie să aveți o calificare, să vă fie ocupat de ceva precis. Păi ne-am ocupat-o, varășe. Dă-o dracului de treabă, dumneata, ești pus aici să ne încurci pe noi, domnule. Să ne iei peste picior? Auzi, cu ce ne-am ocupat? Cu ce? Dacă vă spune cu ce ați fi în stare să mă dați la... Hingheri. Da. La Hingheri, asta e tot ce ne puteți oferi. Halal! Păstați posturile Ce vă pentru chipuiți, rude, dumneavoastră? pentru neamurile De asta am venit noi aici, ca să ne ajutați. Nu să ne dați la Hingheri. Uita așa, mă, Nici nu vă salut. Bună ziua!